înainte. Uh, Sigur că, așa cum am spus, ne apropiem de cuvântul lui Dumnezeu și am vrea să ascultăm cuvântul care vine din partea lui Dumnezeu către noi oamenii și sigur că vreau să vă spun, pentru mine e destul de greu ca să slujești, să stai o oră în picioare sau așa, nu e ușor, dar sigur că știu că într-o zi acel ce știe să răsplătească va răsplăti și lucrul ăsta. Să știți că poate unii vă gândiți, da, dar atâta predică. Eu vreau să vă spun că biserica este fondată pe cuvântul lui Dumnezeu. Cuvântul este temelia. Deci nu poți să mergi în cer fără acest cuvânt. Poți să cânți toată ziua. Poți să te rogi cum vrei, că mulți se roagă. Dar El ne învață ce să cântăm și cum să ne rugăm. De aceea e nevoie de cuvântul și de auzirea cuvântului, pentru că auzind cuvântul se naște credința în cine? În Iisus Hristos, Domnul Emanuel. Așa că aș vrea cu toții să stăm ridicați în picioare din respect față de cuvântul lui Dumnezeu și sigur că din cinste acestui Dumnezeu prea înalt stăm ridicați și deschidem Sfânta Scriptură. Da? În Evanghelia după Luca, capitolul 23. Voi citi de la versetul 35 până la versetul 43. Norodul stătea acolo și privea. Fruntașii își băteau joc de Isus și ziceau, pe alții i-a mântuit, să se mântuiască pe sine însuși dacă este El Hristosul ales lui Dumnezeu. Ostașii de asemenea își băteau joc de El, se apropiau, îi dădeau oțet și ziceau, dacă ești împăratul iudeilor, mântuiește pe tine însuți. Deasupra lui era scris cu sloave grecești, latinești și evreiești. Acesta este împăratul iudeilor. Unul dintre tâlharii răstigniți îl bajocoreau și ziceau, nu ești tu Hristosul? Mântuiește pe tine însuți și mântuiește-ne și pe noi. Dar celălalt l-a înfruntat și i-a zis, nu te temi tu de Dumnezeu care ești sub aceeași osândă? Pentru noi este drept, căci primim răsplata cuvenită pentru fără de legile noastre, dar omul acesta n-a făcut niciun rău. Și i-a zis lui Isus, Doamne, adu-ți aminte de mine când vei veni în împărăția ta. Iisus a răspuns, adevărat îți spun că astăzi vei fi cu mine în rai, amin. Vă rog să reocupați locurile. Copiii aici, liniște, da? Amândoi. Stăm înaintea lui Dumnezeu și înaintea unui text care, sigur, îmi dau seama și vedem că Biblia ne vorbește despre bajocurile care veneau din partea oamenilor și care erau direcționate către Domnul Isus. Vedem că norodul, care sigur înseamnă mulțimea, Biblia are anumiți termeni mai puțin mai alți decât cei moderni ai noștri, mulțimea stătea acolo și privea. Acum, pe cine privea? La cine privea? Privea la Domnul Isus. Privea la El, la Isus Hristos Emanuel. Ce vreau să vadă? De ce se uitau? De ce toate privirile erau ațintite spre El? De ce nu se uitau în altă parte? Pe răspunsul e simplu. Se uitau la El, la Isus, pentru că acest Isus care purcede de la Tatăl, care vine de la Tatăl prin Duhul Sfânt, printr-o Fecioară, Maria pe nume. Acest om pentru ei, ca alți oameni,
Dar atenție, care n-a făcut niciun rău nimănui niciodată. Care n-a greșit niciodată nimănui, niciodată nu a avut vreun moment în care să-i bași de vină, bă, omul ăsta a păcătuit sau a avut un păcat. Privirile în rodul lui erau îndreptate spre el, spre Iisus. Spre Iisus Hristos Domnul, pentru că acest Iisus deosebit, știți unde era? Atârnat pe o cruce. Era atârnat pe o cruce și pe crucea aceea, de fapt, atârna iubirea. Unii plângeau, pe unii durea, alții se mirau, alții se bucurau. Dar în contextul de astăzi, spune că fruntașii își băteau joc de Iisus și ziceau, pe alții i-a mântuit, să se mântuiască pe sine însuși, dacă este El Hristosul alesul lui Dumnezeu. Fruntașii, adică însemnând oameni importanți, fruntașii bisericii, preoții, toți ăștia de la rangurile astea tare sofisticate, că acum a ajuns să nu mai poți să le pronunți nici numele și nici slujba, nici atribuția, la câte complicat este și patriarh și mai departe, încât și uiți și nici mie se mai spui. Toți acei oameni care erau acolo și se uitau la Iisus, știți, își băteau joc de Iisus. Și cum își băteau joc de Iisus? Își băteau joc de Iisus împotriva cuvintelor pe care Iisus le spunea. Astăzi am vorbit despre lucrul ăsta. Veniți la mine toți cei trudiți și împovărați. Și ei spuneau acolo și vedem scris aici că dacă pe alții a mântuit, pe el nu se poate mântui. Să-ți ating iubirea pe cruce. Să moară pe o cruce nevinovat. Băi, dacă era vinovat, dacă ar fi făcut ceva greșit, dacă ar fi făcut vreo crimă, dacă ar fi omorât pe cineva, da, să spunem că și-a meritat soarta. Dar Domnul Iisus, dimpotrivă, a înviat mulți oameni. A vindecat mulți oameni. Atât rupește, cât și sufletește. Te rog frumos, poți să iei. Tu iubi, poți să iei telefonul de aici, amândoi. Și sigur că așa cum am spus, acest Iisus care n-a făcut niciun lucru greu, niciun lucru rău, oamenii se uitau înspre El și El era batjocorit. Și am zis, Doamne, trebuie să ne asemănăm și noi cu El? Ce trebuie să facem atunci când suntem batjocoriți? Ce trebuie să facem atunci când suntem blamați? Ce trebuie să facem atunci când oamenii vor râde și ne vor batjocori? Pe noi, pentru alegerea făcută, pentru faptul că vrem să ne asemănăm cu El, cu Domnul Iisus, ce trebuie să facem noi ca și oameni? Care este direcția care trebuie să mergem? Este simplu, să ne asemănăm cu El. Să punem capul în jos și să spunem în mintea noastră și în inima noastră, Doamne, ai milă de ei. De ce? Domnul Iisus spunea în altă parte, mai sus, un pic spunea că Tată, iartă-i, că nu știu ce fac. Tată, iartă-i, că ei sunt oameni inconștienți, că ei sunt oameni care pur și simplu n-au nicio idee, ei nu știu ce se petrece cu ei, nu înțeleg pe cine răsânesc. Dacă este El Hristosul alesul lui Dumnezeu să se mântuiască, cum să spui unui om care ai văzut și ei cu siguranță l-au văzut că n-a mai fost niciun om pe pământ ca și El, n-a mai fost, nu este și nici nu va mai fi un om la fel ca și Domnul Iisus. Spune Biblia că, și știm, și Biblia ne spune, că El a fost fără de păcat. El n-a avut niciun gram de păcat, niciun gram de greșeală. El a fost omul perfect, omul neprihănit. Spune că ostașii de asemenea își băteau joc de El, se apropiau, îi dădeau oțet. Ostașii armate, cei erau acolo paznicii, cei care păzeau să nu fugă de pe cruce. Vezi tu, Doamne?
N-ajunge că îl pui pe cruce, n-ajunge că îi bate și pe roabe în mâini și în picioare, n-ajunge lucrul ăsta, ci el mai avea nevoie și de bătaia lor de joc. Că așa e omul. Și este o vorbă românească, că pe cine nu lași să moară, nu te lasă să trăiești, nu? Dar vedeți, la Iisus asta nu funcționează. La Iisus asta nu funcționează. De ce? Pentru că iubirea gândește invers. Mai bine mor eu pentru ei. Ca ei într-o zi să înțeleagă că au omorât pe acel ce este Fiul lui Dumnezeu. Ca ei într-o zi să înțeleagă că prin faptele lor păcătoase, știți, Iisus ajunge să fie bajocorit de păcătoși. Păcătoși întotdeauna vor bajocori sfinții. Dar de ce e așa oare? Nu înțeleg. De ce întotdeauna păcătoșii bajocoresc pe cei pocăiți? Că nu înțeleg. Și pe Domnul Iisus. Păcătoșii bajocoresc pe cei pocăiți. Bajocorește pe Iisus. Oamenii normali, nu ucenicii îl bajocoresc. Nu oamenii care îi umblau cu Iisus. Nu oamenii pe care El îi vindecase. Unii nu, alții da. Nu ăia îl bajocoreau, ci ăia care erau necați în moarte, în vicii, ei se găsesc să bajocorească pe acel ce este perfect. Sigur că noi știm că în ei lucrează și în oameni de obicei și în oamenii care nu sunt toți la Dumnezeu lucrează altcineva și lucrează puterea întunericului. Puterea întunericului. Știți? Diavolul pe cei de atunci a întunecat. Oamenii se bucurau, am biruit, l-am răsânit, a răsânit. Păi cum să nu răsânești, nu? Când vine Domnul Iisus în templu și îți răstoarnă mesele pe dos. Cum să nu răsânești când vine Domnul Iisus și spune în Biblia că la un moment dat intră în templu și ei acolo vindeau porumbei, vindeau animale, făceau afaceri și vine Domnul Iisus și le răstoarnă mesele și spune că este scris: casa mea se va numi o casă de rugăciune. Casa de tatălui meu, de fapt, se va numi o casă de rugăciune. Dar voi, le spunea Domnul Iisus, ați făcut din ea o peșteră de tâlhari. Sigur că nu le convenea. Afacerile le-au picat. Banii murdari, se vorbea și mai înainte de mită și alte. Nu știam că spui asta, că vorbești legat de asta. Uite că am ajuns și aici. Banii murdari și șmecheriile n-au mai avut loc, pentru că atunci când vine Domnul Iisus, face curățenie în viața omului. Face curățenie în casa omului. Eu aici am mai spus, avem frați ca mărturie care au avut altădată țigări prin casă întinse, astăzi au Biblia în casă. Și asta n-am știut în viața mea. De ce spun asta? Pentru că când vine Iisus în viața unui om, El face curățenie. Dar sigur că la preoți nu le convine. Că ei își pierd afacerea, își pierd business-ul. La oamenii afaceriști pe vremea aceea. Nu le convenea de Iisus. Răstigniți-l. De ce? Pentru că acest om, Iisus, dădea iertarea și iartă și ierta pe oameni fără bani și fără plată. Nu a fost nevoie să meargă cu 900 de lei, 200 de lei, mă ieși pe mine, părinte. Trebuie să predic adevărul, să înțelegem cine a răstit pe Domnul Iisus. Dar în acei oameni am fost și noi. Cât timp oamenii nu se întorc la El, la Iisus. Și ce fac? Îl înjură și îl bajocoresc. Adică l-ar răstigni în orice moment. Și îl răstinesc. De-abia după ce te întorci la Domnul Iisus, îți dai seama și spui, bă, dar inconștient am fost, mă. Cum să-L înjur pe acel ce mi-a dat viață? Cum să-L înjur pe acel ce a murit pe cruce pentru vina păcatului meu? Cum să râd? Cum să-L bajocoresc? El îmi cere apă, eu îi dau oțet. Iisus le cerea apă, nu a cerut, dați-mi aur, dați-mi argint, dați-mi avere să mă bucur spre final. Le cere apă. Și n-aveau apă, n-aveau. Aveau apă destulă, dar nu vroiau ca Iisus să guste apa și dă oțet. N-am încercat niciodată, când mi-e sete așa, sete în aia foarte puternică, să bea oțet. N-am încercat. Și vă spun sincer, nici aș încerca. Nu trebuie, doar trebuie să-mi imaginez cum e să bei oțet
în loc să bei apă. Și ziceau, dacă ești împăratul iudeilor, mântuiește pe tine însuți. Ei spuneau, dacă ești împăratul iudeilor, și care e adevărul că așa spun că e împăratul iudeilor, dar noi știm că el nu era împăratul iudeilor doar. El este împăratul întregii lumi. Singurul împărat care și-a întins mâinile pe o cruce să moară pentru întreaga omenire. Nu a fost altul. Singurul. Ne uităm la mulți împărați, mulți s-au sinucis, că nu au mai știut cum să gestioneze lucrurile, alții au fost uciși, alții au fost fiecare cum o găsit cu cale. Dar singurul împărat care a zis, ok, eu mă dau să mor pentru păcatele omenirii întregi. Pentru că, vă spun, asta a vrut Dumnezeu, că doar prin moartea Domnului Iisus noi avem trecere și avem șansă să mergem la Domnul Iisus, la Tatăl în ceruri. Să știți că atunci când nu era Domnul Iisus și oamenii în vechime, dacă citiți Vechiul Testament o să vedeți, păcătuiau, Dumnezeu îi lovea direct cu boli. Le dădea leprele, le dădea probleme, le dădea fel și șerpi înfocați. Dumnezeu imediat nimicea. Am zis, dacă n-ar fi fost Domnul și spun acum, dacă n-ar fi fost Domnul Iisus de partea noastră și n-ar fi fost El omul, spune Biblia că El, omul Domnului Iisus, stă între Dumnezeu și oameni. Dumnezeu de mult ar fi șters această lume și acești oameni. Că spune în Geneza că lui Dumnezeu a văzut răul pe care omul face și i-a părut rău că a făcut pe om. I-a părut lui Dumnezeu rău că a făcut pe om. Văzând răutatea oamenilor, însă vine mielul lui Dumnezeu, Iisus Hristos, Domnul, singurul vrednic, să rupe pe cetea, să vine pe pământ, să spună, gata, eu sunt gata să mor pentru orice păcătos, indiferent cât de mare păcatul, cât o fi crima de mare, cât o fi de mică, ce-a făcut în viața lui, eu vreau să iert pe toți. Spune Biblia că un om avea un ogor și a chemat la el muncitor cu ziua. Și s-a înțeles cu ei, a început și spune întrebarea, nu? Să le dea un leu pe zi. Acest afacerist. Celor care veneau, au venit, i-a plătit, la final au venit ziua să-l muncească, au mers la muncă, dar între timp au venit și alții. Și la fel și cu ea, un leu pe zi. Și la final ăștia nemulțumiți. Stai că n-am înțeles, noi lucrăm o zi întreagă și ăsta vine spre final și lui dai atât leu pe zi, ca și nouă. Păi așa e corect? Ca să nu ne pocăiți, știi? Doamne, mi-e mai mult, eu mai de multă vreme pocăit. Și ce înțelegem? Că Dumnezeu nu este părtinitor. Atâta timp cât avem vreme și avem timp, Dumnezeu nu este părtinitor. Nu este, cum să spun, ăla merge mai mult, ăla merge mai puțin. Dumnezeu este egal cu toți oamenii. Oamenii și inima oamenilor nu este corectă cu Dumnezeu. Că El este corect cu noi. Dacă tot oamenii ar fi la fel de sfinți, ar avea aceeași trăire, aceeași credință, aceeași umblare, aceeași vorbire, în sfințire mă refer, să știți că toți oamenii ar avea aceeași putere. Pe unde ar călca, pe unde ar trece umbra lor, s-ar întâmpla minuni, vindecări. Spune că oamenii puneau paturile la umbra lui Petru, nu greșesc, că Petru, nu? Puneau paturile și bolnavi și cu umbra, când trecea pe acolo acel apostol, trecea pe acolo, doar umbra lui vindeca pe bolnavi. Și se tămăduiau. Asta înseamnă să umbli cu Domnul Iisus. Dar atenție! Deasupra lui era scris cu slove grecești, latinești și evreiești. Acesta este împăratul iudeilor. Voi știți că oamenii atât de mult îl urau pe Domnul Iisus și ura credința și ura pe Dumnezeu, îl urau pe Dumnezeu, cu alte cuvinte. Încât se duc la Pilat și îi spune, auzi, vezi, ai greșit. De ce ai scris împăratul iudeilor? Că el nu e împărat. Dar vine Pilat. El și-a despre ce e vorba, că înainte să răsânească, vine într-un vis la soția lui și așa mai departe. Și îi spune Pilat, ce am scris, rămâne scris. El este împărat. Iisus Hristos este împărat. El a murit. Știți, oamenii încă așteaptă și ei pe vremea aia așteptau să vină un izbăvitor. Dar și este izbăvitor, nu al mântuirii, un izbăvitor al războiului.
Și acum evreii aia așteaptă să vină Mesia, să vină Mesia, să vină Iisus. Dar cum să vină Mesia? Cum să vină? Să vină ca să dea biruință, să scoată, să lupte fizic, să îi ajute să câștige războaie, să cucerească pământul. Dar nu așa funcționează treaba. Iisus a venit să câștige un singur război. Care războiul ăla? Împotriva cui? Împotriva diavolului. Și vă întreb, a câștigat sau nu a câștigat? Știți? Când el era pe cruce, ei îl bajocoreau și băteau joc de el. Spunea, uite tu, în altă parte scrie, tu care ai spus că strici templu și ridici în 3 zile înapoi. Dă-te jos de pe cruce. Așa făceau, strigau oamenii către el. În ultimul hal făceau. Dar, vedeți voi, iubirea întrece insultele. Iubirea întrece bajocurile lor. Iubirea întrece răutatea și ura care o aveau față de Domnul Iisus. Iubirea este deasupra tuturor lucrurilor. Iubirea este peste orice faptă rea, pentru că de-aia era pe cruce, ca să ierte orice fel de lucru. Unul dintre tâlhari, știți, el a fost deținut împreună cu încă 2 tâlhari. De ce scrie și despre ei în Biblie? O să vedem. Dar de ce au ales să fie scriși? Să fie scriși în Biblie și de ce ei erau acolo? Știți că pe vremea aceea, știți cine mureau pe cruce? Știți că nu știu dacă știți, dacă un pic vă informați, moartea pe cruce era cea mai rușinoasă moarte și cea mai rușinoasă pedeapsă și cea mai grea pedeapsă din toate timpurile. Deci un om care era la grav maxim, nivel maxim, îl răsânea. Și Iisus a fost băgat și asemănat cu un tâlhar. Măcar că nu au luat acum zic lucruri simple, dar un ban de la nimeni, ca să înțelegem. Nu a spus la nimeni în afară de ceea ce Domnul, în afară de adevărul său, nu a spus dă-te mai încolo. Oamenii și preoții l-au asemănat asemenea unui tâlhar. Știți povestea cu Barnaba, întâmplarea. Pe cine vreți să vă slobori, întreabă Pilat. Ce spun ei? Ce spun? Pe Barnaba, nu? Pe Barnaba. Și pe cine? Pe Iisus să fie răstignit. Știi? Un pic și grăbeau. Se veneau Paștele, spune Biblia. Imediat după. Și trebuia să scape de rapid. Să nu fie printre ei. Să nu fie printre ei. Dar știți ceva? Acest Domn Iisus, măcar că a luat povara întregii omeniri, nu a renunțat și n-a dat înapoi. Și are un moment a lui cu Dumnezeu. Se roagă și spune că transpirația într-un final îi devenise și îi se făcuse ca niște stropi de sânge. Da? Ca niște stropi de sânge. Și Tată, dacă este cu putință, îndepărtează de la mine paharul acesta. Fraților, să iei toate poverile lumii de când s-a creat lumea, că dacă nu vreau să intru în detalii, dar știți că când Iisus a murit, spune că el a umblat prin locuințele morților, știți, nu? A umblat prin locuințele morților. Deci 3 zile el nu mai fost fizic, dar era în altă parte, făcea altă lucrare. N-am înțeles multă vreme lucrul ăsta. Ca orice om să audă că s-a născut Iisus Hristos. Ca orice ființă, fie în cer, fie pe pământ, fie sub pământ, fie moartă, fie cum vreți, să audă că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. Că Iisus Hristos este Domnul domnilor, Împăratul împăraților, că a murit pe o cruce fără să fie vinovat, bajocorit de păcătoși, chinuit pe o cruce. Și spune unul dintre tâlharii, răstigniți cu el, îl bajocorea și zicea, nu ești tu Hristosul? Erau 2 tâlhari. Am citit o carte, sigur, e adevărat, e cumva un cavad al crucii. Și spune că acești 2 tâlhari, de fapt, erau un tată și un om și cu un fiu vitreg. Acest tâlhar, fiul acestui tată, ce spune istorisirea, făcea lucrul ăsta pentru că era obligat să fie tâlhar. Și tâlharul de meserie era acest bașocoritor.
Câtă inimă rea și grea să ai. Bă, tu știi că ești vinovat. Tu-ți meriți soarta. Dar ce ai cu omul ăsta care tu vine acolo în anturaj, cu toți șmecherii, toți hoții, toți bașocuritorii? Știi că nu a fost între voi. Știi că el nu era acolo. Știi că e pus pe o cruce la mijloc între voi doi, fără ca el să aibă un pic de vină. Mă, voi meritați, mă! Noi merităm să murim și în momentul ăsta, că merităm! Dar ce treabă a avut cu Iisus? De ce să moară Iisus? De ce să bajocoresc pe Iisus? Pentru greșelile mele. Și te spune acest har. Mântuiește pe tine însuți și mântuiește-ne și pe noi. Bine, așa cum am spus, nu o spus-o din inimă. O spus-o la bajocoră, știți? Asta vreau cu fratele Adi și îmi spunea la un moment dat că când nu ți-o cu Dumnezeu și nu avea așa cu Dumnezeu o relație, punea întrebări la oamenii creștini, nu? Și îi lua și îi învârtea și îi râdea și, mă rog, îi învârtea. Așa și acest har. Noi am fost acest har și noi am fost la fel. Ca ei. Am fost ca și noi, ca și ei. Știți? Îi spune că mântuiește pe tine însuți și mântuiește pe noi. Dacă acest har ar fi fost sincer, credeți-mă că Iisus ar fi mântuit. Că nu era greu să mântuiască. Nu era greu. Dar pentru că Iisus se uită la inima oamenilor, aia spun. Știți? Se uită la inimă, El știa cu ce gând spune, de bajocoră. De bajocoră. Așa că vedem și ne dăm seama că însuși un răsărit, un tâlhar adevărat își bate joc de un om neprihănit. Și în ultima, cât să fie de rău, în ultima 100 de metri, și atunci să-L mai bajocorești pe Dumnezeu. Și atunci să-L mai iei pe Dumnezeu, pe Iisus, să-L mai iei la mișto, să-L mai iei la bășcăleală. Și acolo când ești pe final, în loc să spui că cei mai mulți oameni când ești pe moarte și ce fac? Chemați un pocăit să face pentru mine, poate merg și eu în împărăția cerurilor, am auzit. Vorbeam cu cineva, auzi, frate Denis, dar tu ce zici? Te-ai că luăm toată viața lui, poate cum a vrut el. Nu vă cu Dumnezeu și la final simte că moare și într-o stare gravă. Și se recunoaște pe momentul ăla, vreau să mă pocăiesc. Și Doamne, primește-mă în împărăția Ta. Va merge în cer? Vă puneți schis, nu. Nu, niciodată. Niciodată. Nu, eu nu merg în cer. Pentru tâlharul ăsta a fost atunci, momentul de har, că era Iisus. Iisus a făcut multe lucruri, așa la clipită. A făcut și face. Dar noi avem timp. Nu poate să-mi spună niciun om, mai ales din România, că nu a auzit vreodată cuvântul pocăit sau pocăință. Că-i manelist, iertați-mă acum că mă duc în zonele astea, că-i lăutar, că-i ce vrea el, o auzit de cuvântul pocăință. Dar, știți, niciodată nu au căutat să vadă ce înseamnă cuvântul pocăință. Ce înseamnă acest cuvânt? De ce trebuie să mă pocăiesc? Dar celălalt l-a înfruntat și i-a zis, nu te temi tu de Dumnezeu, tu care ești sub aceeași osândă? Colegul lui de breazdă. Așa m-am spus, dacă povestea aia este adevărată și într-adevăr este așa că erau tata și fiul vitreg, îmi dau seama că acel fiu chiar o zi despre Iisus, știa cine e Iisus și îl înfruntă pe acel om spre final. Și deja am citit că nu te temi tu de Dumnezeu care ești sub aceeași osândă. Ce ai cu omul ăsta? În sfârșit, un om înțelept. Erau acolo mulți oameni nebuni spiritual și întunecați la minte. Dar ăsta pe cruce este un om înțelept. Și spune, nu te temi tu de Dumnezeu. Acolo se rupe orice afacere și orice business și orice obligație și orice... Acolo se rupe totul. De ce? Pentru că omul ăsta înțelege că va muri. Omul ăsta înțelege că Iisus Hristos este singurul care poate da mântuirea. Omul ăsta înțelege că este singura lui șansă, acum ori niciodată. Două categorii de oameni. Oamenii care vor muri în păcatele lor și vor merge în iad. Și oamenii care se vor recunoaște și vor merge în cer. Două categorii de oameni. Unii oameni nu vor fi mântuiți niciodată, vă spun clar și direct. Unii oameni nu o să fie niciodată, nu o să aibă cu Dumnezeu vreo relație.
și vor muri în păcatele lor. Avem nume mari ale oamenilor care au murit așa cum au fost. Și el nu mai mântuiți niciodată. De aia vă spun și noi spunem și de multe ori afirmăm, este harul lui Dumnezeu când ne aflăm în casa lui de închinare. Este harul lui Dumnezeu când ne aflăm în casa de rugăciune. Este doar harul Domnului. Nu meritul meu. Nu meritul lui Denis. Este doar harul Domnului. Tu care ești sub aceeași osândă, pentru noi este drept, spune el, căci primim răsplata cuvenită. Bă, colegule, bă, omule, ascultă-mă, suntem aici pe cruce, ultimele momente. Nici acum nu te pocăiești. Nici acum nu înțelegi că este moment în viața ta în care nu mai poți să te dai jos. Nu mai poți să iei de la zero, nu mai poți să schimbi viața. E aici, acum, momentul ăsta, e momentul tău. E momentul meu în care să spun, da, Tată, eu am nevoie de iertarea ta. Poate că ești întors la Dumnezeu și te lupți în fiecare zi cu anumite păcate, anumite slăbiciuni. Te lupți cu ele, n-ai chef de rugăciune, n-ai chef de Dumnezeu, n-ai chef de Biblie, n-ai chef să te informezi, să citești, să vezi cine e Iisus. Și trăiești într-un necat, în păcat, spunând, îi cum e, că vine Domnul, că nu vine Domnul, aia o fi. Domnul va veni. Domnul ne va lua la cer. Dumnezeu își va răpi mireasa. Te întreb, vrei să faci parte din mireasa lui Dumnezeu? Da sau nu? Da sau nu? Da. De-aia ne luptăm. Să facem parte din mireasa care se numește biserica. Va veni mirele pe norii cerului. Aici el de-aia a murit, ca să le poată răscumpăra. Pe acest om îl apreciez. Că după o viață întreagă, nu știu circunstanțele, v-am spus, care am citit-o, spune că e adevărat, acum Domnul știe mai multe, eu am citit-o ca și informație. Dar spunea că la un moment dat el nu vrea să se lasă de tâlhărie. Ultima lor spargere a fost undeva în Ierusalim, un magazin de aur. Și de acolo au zis că i-a luat și de acolo deja i-a prins, că au făcut prea multe. Și mai mult acest tânăr, acest fiu, dacă celălalt tâlhar, adică da, el mergea mult obligat de acest om. De multe ori spunea acea carte că au vrut să scape, au vrut să plece, dar ăsta l-a prins, l-a jefuit, punea pe alții să-l bată, să meargă cu el. Și de multe ori acest că era un tânăr, vrea să meargă la Iisus, că auzea despre Iisus, dar de fiecare dată acest om îl oprea. Ca să mai facă mai spargere, mai să tâlhărească, să mai fure. Spunea că așteptau oameni pe cărări, cum era pe atunci, care veneau și într-un fișuri și îi prindea, îi bătea, le lua tot ce aveau. Erau tâlhari, dar la cea mare spargere din viața lor au fost prinși, pus pe o cruce, băi, ei meritau. Dar de ce vine și Iisus că e pe cruce? Că ăsta nu a furat. Că Iisus nu a fost un hoț, că Iisus nu a fost un tâlhar, dar merge și El acolo între ei, pus de oameni păcătoși. Adică n-ai cum să nu crezi în Iisus, din punctul meu de vedere. Când vezi că pe unde trece El, se întâmplă minuni. Merge în România, România se vindecă, vine în Germania se vindecă, merge în undeva, el numai trece și se întâmplă minuni, stânga și dreapta. Imaginați-vă așa o stradă cu pomi uscați. Trece Iisus și numai că trece, pomii prin viață, își dau flori și dau roade. Ăsta e Iisus și prezența Domnului Iisus. Asta e prezența Domnului Iisus. Pe unde trece El rămâne și se întâmplă ceva. Și oamenii ăștia erau orbi că diavolul i-a întunecat o viață întreagă. Atât de mult încât nu le convenea, nu erau mulțumiți că El l-a pus pe o cruce, dar nu le convenea nici numele de împăratul Slavei, împăratul iudeilor și a grecilor, nu le plăcea, nu le convenea. Pentru ei nu era bine. Ei ar fi vrut, dacă s-ar fi putut, să șteargă istoria Domnului Iisus. N-a existat niciodată, dar știți ceva? Nu se poate. Nu se poate. Nu se poate, că acolo unde lucrează Dumnezeu, acolo unde vindecă Dumnezeu, acolo unde schimbă Dumnezeu, rămâne o mărturie și o minune. Sigur că el ar fi vrut ca Domnul să nu se nască. Dar vreau să vă spun că Domnul Iisus a venit pentru cei bolnavi. Toată omenirea a fost bolnavă și este bolnavă. De aceea e nevoie să credem în mântuirea Domnului Iisus. Spune că își primim răsplata cuvenită pentru vădregile noastre.
Dar omul acesta n-a făcut niciun rău. Omul acesta n-a făcut niciun rău, spune acel tânăr, acel tâlhar. El nu a făcut niciun rău, nu a făcut nici la nimeni niciodată nimic. De ce să fie și el cu noi sub aceeași osândă? De ce trebuia măcar să moară? Dar este scris că el și încă din ceruri așa s-a hotărât, ca el a fost singurul vrednic să rupe precetea, că nimeni, nu știu că spune Biblia, nu știu că este vrednic să poată ierta păcatele omenirii. Nici îngerul Gavril, nici îngerii cei mai înalți îngeri, cei mai mari îngeri, nu au putut să rupă precetea, să spună, mă rog să mor pentru dragă omenire, decât el însuși Iisus Hristos, Domnul, o venit să se întrupească, să se înghese într-un om. Spuneam, frate, frați dragi, imaginați-vă că Iisus și Dumnezeul Slavei s-au înghesuit într-un om. Ca toți oamenii să creadă în El. Că dacă n-ar fi venit pe pământ, mulți ar fi comentat, bă, dar vezi că nu e ok, că nu știe el cum se suferi, nu știe el cum să fii bajocorit, nu știe el cum să fii scuipat, să fii bătut și să fii, nu știu, jignit de anumiți oameni. Vreau să spun un lucru, Iisus știe cel mai bine, noi nu știm cum este. De ce nu știm cum este? Pentru că nu trăim cu adevărat cu El. El știe toate stările în care noi am putea trece și trecem. Noi nu știm cum să treci pe acolo, că n-am trecut niciodată, poate, unii dintre noi. Poate niciodată n-ai fost bajocorit. Poate niciodată nu ți-a nimeni o palmă pentru El, pentru Iisus. Spunea că l-au legat la ochi și îi dădeau pălmi și îl băteau și îl sfipau. Și spunea, ghicește, cine te-a lovit? Cine te-a lovit? Cine o te ghicește că ești Fiul lui Dumnezeu, că tu ești Dumnezeu? Ia ghicește tu, cine te-a lovit pe tine? Acum cine te-a dat? Acum cine te-a lovit? Cine te-a preznit? Aia făceau oamenii. Și Iisus i-a zis, și el i-a zis lui Iisus, acest tâlhar, Doamne, am și o rugăminte. Și mai departe scrie, adu-ți aminte de mine când vei fi în împărăția ta. Doamne, eu mă recunosc. Acest tâlhar înfruntă pe colegul lui, că până erau colegi. Își înfruntă colegul, își înfruntă în față. Bă, nenorocitule, sau cu emernic, că eu așa spuneam. Bă, ne merităm, că noi am făcut tâlhării care nu au făcut poate alții într-o viață. Noi merităm și am fi meritat să murim mai de multă vreme. Acum poate că e un pic prea târziu la cât am făcut. Dar de ce el? De ce omul acesta care a făcut mai bine? De ce omul acesta care o ales să se jertfească pentru draga omenire? Nu a fost niciun om și niciun om nu s-a găsit și nu se va găsi ca să moară pentru tine și pentru păcatele tale decât Iisus Hristos, Domnul. Du-te la oameni și spune, bă, uite, omule, am o problemă, mă pot ajuta. Mă, la sfaturi toți îți buni. Îți dau sfaturi, te sfătuiesc, mă, ar trebui să faci aia, ar trebui să faci aia, ar trebui să faci aia. Știți? Și tu spui, bă, ai dreptate, încerci 0. Faci celălalt lucru 0. Faci celălalt lucru 0. Dar de ce nu se întâmplă nimica? Pentru că sfaturile oamenilor sunt prea slabe pentru trăirea pe care tu o ai și eu o am. Pentru că sufletul omului nu înțelege nimeni decât Dumnezeu. Să știi lucrul ăsta. Nici copilul, nici nevasta, nici părinții, nimeni nu înțelege sufletul omului decât Dumnezeu. Sufletul omului este un lucru foarte sensibil. Foarte sensibil. El cât timp se simte în siguranță, e egal să facă orice. Când nu se simte, cât timp nu se simte în siguranță, el caută o siguranță. Și eu zic, Doamne, îți mulțumesc că acea siguranță eu am găsit-o. Și siguranța mea este Iisus Hristos, Domnul. Că într-o zi acest suflet împrumutat pentru o vreme pe acest pământ să-l pregătesc pentru cer și sigur să pregătesc și pe alți oameni pentru cer. Și într-o zi cu toții să fim în împărăția lui Dumnezeu. Să lăudăm pe Dumnezeu, să binecuvântăm pe Dumnezeu, să ne bucurăm în cer și nimeni dintre noi n-aș vrea să fie în iad. Și toți de aici și cei care vor mai fi și vor mai veni să fim cu toții mântuiți. Dar pentru asta trebuie să lupți. Pentru asta trebuie să faci tot ce poți și tot ce stă în putință ca să împlinești cuvântul lui Dumnezeu. Pentru asta trebuie să te lepezi de sine, de tine însuți, să te lepezi de prieteni, să te lepezi dacă ai nevoie de familie, de orice. Cunosc persoane și chiar zilele astea se vorbea că 2 surori, fete, când s-au pocăit, părinții le-au dat afară din casă, direct.
A, te-ai pocăit? Afară cu tine. Ce cauți aici? Nu trebuie așa, nu trebuie pocăiți în casă. Și fetele așa au bagajele și au plecat. Că n-are, dacă le dea afară, ce să facă? Dar și eu zis, eu de Domnul nu mă las. Poate să mă dea afară oricine, poate să... Și dacă ar fi acum să mor, eu nu mă las de Domnul, eu nu mă las de Domnul. Dacă El muri pentru păcatele mele și pentru păcatele întregii omeniri, eu de ce n-aș muri? Ca să mântuiesc viața, să fie viața mântuită. Știți că primii creștini, există o carte, am citit acolo cartea aceea și citind-o scria că, am mai spus-o, o spunea încă o dată pentru cei care n-ați auzit, în sudul Africii pe undeva erau tare mulți oameni împotrivitori împotriva cuvântului lui Dumnezeu. Nu suportau această idee de întoarcere, de pocăință, nu suportau Bibliile, le ardea, le dea foc. Luau creștinii, atenție, luau creștinii și aveau pregătite niște cazane mari, cu var aprinse de foc. Luau creștinii și îi arunca acolo în acel var și ardeau oamenii de vii. Creștinii. Și au zis, îi ardem pe toți, scăpăm de ei. Nu știu dacă nu credeți, dar cartea e adevărată. Cu cât mai mult ardeau, cu atât mai mult ei se mulțeau. Au ajuns oamenii într-un moment în care au zis, nu contează. Nu mă interesează, eu vreau și vrem să murim pentru Iisus. Ei au înțeles că ca să fie mântuiți, trebuie să fie aruncați în cuptorul cu var. Așa au înțeles ei și ei se mulțeau, ardeau Bibliile. O zis că pe cum ardeau Bibliile, cu atât mai mult ele se mulțeau. Atenție, singura carte de 2000 de ani e cartea asta. Cel puțin. Cele scrise mai dinainte, 6000 de ani. Singura carte care de 6000 de ani ține până în ziua de astăzi. Și nimeni n-a putut să o omorâ, nici Hitler, nici Napoleon, nici alții, nimeni nu a putut să distruie cartea aceasta. Oricât de mult au ars pe ele. Și poate să le mai ardă oamenii acum înainte cât vor. Ele și Dumnezeu se va amulți. Pentru că Dumnezeu este real și este adevărat. El întotdeauna își scapă și își salvează cuvântul Său. Ăsta e Domnul nostru. Nu este Dumnezeu slab. Așa că vedem aici și spune că iată Iisus a răspuns, adevărat îți spun că astăzi vei fi cu mine, știți unde? În rai. În rai. Vă întreb, unde a fost unde a ajuns acest tâlhar, nu putea ajunge și celălalt? Ba da, ba da. Dar trebuia să facă diferența, știți, între oameni. Să facă o diferență și să înțelegem că există două categorii de oameni, cei care vor muri în păcatele lor și cei care au timp. La secundă se spune, Doamne, îmi pare rău, iartă-mă, vreau să mă întorc la Tine. Dar de ce le se trebuie la Dumnezeu? Pentru că mă simt păcătos, mă simt slab, mă simt un om greșit, mă simt un om... nu mai știu ce să fac, nu mai știu unde să mă duc, nu mai știu ce să zic, nu mai știu unde să găsesc pacea și liniștea. Este unul care dă pace și liniște și numele Lui este Iisus Hristos, Domnul. Este unul care îți asigură siguranță, nu pentru o vreme, nu pentru o zi, nu pentru două, nu pentru o oră, nu pentru o lună, pentru o viață întreagă și ceva, și dincolo de moarte. Se merită să iubim pe Dumnezeu? Se merită să ne pocăim? Amin! Se merită să rămânem pocăiți și creștini și să ne luptăm să intrăm în cuvântul lui Dumnezeu? Amin! Se merită! Pentru că Dumnezeul nostru este plin de putere, așa că Iisus îi spune despicat, adevărat îți spun că astăzi vei fi cu mine în rai. Astăzi, acel tâlhar, nu era tâlhar, din tâlhar o deveni mântuit. Dintr-un om păcătos, dintr-un om rău, dintr-un om care plin de probleme, de necazuri, problemele vieții pe care le-au avut, devine din toată mântuit. Și spune, da, Iisuse, eu cred în Tine și eu vreau să fiu mântuit. Eu cred că Tu ești Fiul lui Dumnezeu. Eu cred că Tu ai murit pentru păcatele mele. Eu cred că ai murit pentru mine. Cred, Doamne Dumnezeule, că nu există un alt om care să fi murit pentru păcatele mele decât El însuși Iisus. Dacă Iisus a murit pentru mine și și-a dat propria Lui viață și Dumnezeu și-a dat singurul Fiu, n-avea altul. Pentru Denis și pentru X și cu tare și altul și Y. Cu atât mai mult eu vreau să mă strădui ca viața mea să fie în mâna lui Dumnezeului celui viu. Cu atât mai mult vreau ca viața mea să spun, Doamne, te rog să îngrijești Tu de ea, Doamne, câtă vreme, un an,
doi, nu, Doamne, ci până la moarte. Moartea este o surpriză pentru orice om. Moartea nu te întreabă, auzi, prietene, vrei să mori? Vrei să te iau? Vrei acum sau te mai las să te pocăiești? Moartea nu întreabă pe nimeni. Moartea vine la clipită. Te trezești. Unde sunt? Ce-am făcut? Când m-am pocăit la început, aveam o problemă cu moartea asta. Și azi, bă, chiar o fi ceva după ce mor, o fi se întâmplă ceva, sau o fi ca așa înainte, nu o fi nimic. Și vine o perioadă când stau în casă, atenție, normal, n-am fost bolnav în viața mea, mulțumesc Domnului, așa, bolnav, lucruri grele. Așa, din așa mici mai avem tăți. Vine peste mine o stare din aia în care e moarte. Așa dintr-o dată. Mă simt slăbit, îmi vine rău și am început să aud, deja mă strigau pe acolo prin casă, am început să aud voce tot mai îndepărtare, parcă mă duceam undeva departe. Vă spun lucruri reale. Frați dragi, într-o clipită o trecut toată viața mea în ochii mei. Dar și ce am văzut? Numai faptele rele l-am văzut. Vă spun înaintea Domnului, am văzut toate faptele mele rele. Și în momentul ăla am zis la subconștientul meu, Doamne, te rog, că nu sunt gata. Mi-am revenit. Veneam pe stradă și mulțumeam Domnului că pot să văd clădirile. Doamne, îți mulțumesc că văd cerul. Îți mulțumesc că văd soarele, că văd norii. Îți mulțumesc că mi-a dat timp, Doamne Dumnezeu, să mă pocăiesc, să mă întorc la Tine. Atenție, când orice om care moare, știți că sunt unii oameni care, știți lucrurile astea, au o moarte mai grea. Și de ce? Că știu unde merg. Că după unii vine Îngerul lui Dumnezeu și după alții vine îngerul morții, îngerul al întunericului. Și lor li frică, nu vor să moară. Bunica mea a fost pocăită, o perioadă solicită de pocăință, vreo câțiva ani, o căzut la pocăință. 7 ani de zile Dumnezeu l-a curățit ca să-l mântuiască. 7 ani, cancer. Vezică afară, cancer la stomac, la rinic, nimeni nu știe unde a avut cancer. Ca Dumnezeu să-l curățească ca să ducă în cer. Avea cea mai mare frică din viața lui. Și avea cea mai mare frică din viața lui. Și care era? Să nu moară. Orice ar fi dat să nu moară. Au avut 68 de ani, nu a fost bătrân, că nu a fost bătrân la 68 de ani. Orice ar fi dat, sau 67, orice ar fi dat să nu moară. Așa om fricos de moarte eu l-am văzut de când și n-am întâlnit. Orice. Ar fi mers în spital și ar fi dat acolo în spital, acolo ar fi stat zi și noapte. Și o stat multe săptămâni în spital, aici în Germania chiar. Când merea în spital, zici că merea în rai. Ce sigur era, ce siguranță avea, ce bine era. Dar când vine ceasul, nu poți să fugi de el. Nu uitați. La toți vine ceasul și de acel ceas nu poți să fugi. Vine în inima lui și cineva face ca în inima lui să se nască un dor. După câteva luni de Germania, perfuzii, să se nască în el un dor pentru România. Eu spun la mami, la nouă, uite, vreau să merg în România, că uite, mi-e dor de bunii, soția lui, mi-e dor de casă, vreau să mai văd ce e acolo, cum e România, parcă vreau să mă duc acolo. Nu știam situația. Am zis, trebuie să mai stai, urma să aibă o operație în vară, cum ar veni că de era până iarna. Și în vară urma să fie o operație, după a avut o operație, după aia trebuia să vină altă operație, dar trebuia să se recupere. Și o mers pe România, nu vă spun cum l-a dus. Într-un microbuz, au pus un pat, ilegal, să fie întins, nu putea să se ia oricum. Într-o situație nașă, până în România, multe kilometri, vamă, stai la coadă. Dar Domnul lucra că nici în vamă nu l-a văzut. Era foarte bolnav. Intră în țară, atenție, după 1000 de kilometri sau 1000 de kilometri, intră în țară, în vama Nădlac la Arad. Acolo nu mai poate, simte că moare. Sună salvarea. Deci, în drum spre casă, vine și dea salvarea. În Germania era bine aici. Era perfuzii, mânca, parcă trăia, deci avea o încredere în oameni și în medici că nu va muri niciodată, așa am simțit. Dar știți ceva, merge în România la medici din România, cum e România, din păcate, n-au soluții, știți? Singura soluție e moarte, alta n-ai. Sau dacă dai ceva mai bine, caută pe undeva. Bun, pe urmă, prima repriză, prima fază, l-a recuperat. Și cumva, dar uite că lui ăsta, ce facem cu el? Spunea mami, ce facem cu el, că e problemă, e foarte grav. Trebuie dus, că au văzut cum e în România, spitalele nu spuioși. Ai două variante, ori trăiești, că îți dă Domnul zile, ori mori
cu zile, din două una, mori așa fără, da? Căutăm un spital privat. 1000 de euro pe lună. Tu a plătit. Să stea în spital privat. Acum în spitalul ăla privat, la fel, am mers oameni drăguți, medici drăguți, foarte de treabă. I-a venit ceasul, i-a bătut moartea la ușă. Nu m-am gândit că moare, că era frică de moarte. Vă spun sincer, nu m-am gândit că omul sau să moară. Nu m-am gândit frica care avea. Da, mă de frica care avea, am zis, bă, să nu, pentru că n-are cum să moară. Vine ceasul când are și vine peste el o criză, urina intră în sânge. Exact ca în Germania. Se uită medicii la el, nu au avut ce să facă. Nu au avut soluții. Nu au avut soluții. Aici era, dar Dumnezeu l-a luat în România, că i-a venit sfârșitul. Când trebuie să pleci, trebuie să pleci. Aia e. Nu vrut să moară. N-am fost să văd cum a murit. Nu am sunat. A doua zi, bunicul vostru, tata vostru, a murit. Din păcate, azi noapte, nu, s-a dus. Femeia foarte lejeră, că sigur nu-i primul om care moare la ei, nu? Atâția mor. Foarte lejer. Când am auzit, nu pot să cred cum a murit. A murit. Și mi-am amintit de toate vorbele lui. Într-o zi veți veni la mine la cimitir și acolo mă veți vizita și așa mai departe. Când vorbea, zic, mă dăm pace, zic, bun, nu mai spune lucruri din astea. Vrei să vă spun ceva acum, cu părere de rău, eu stau în Germania. Poate mă duc la el la cimitir o dată la 2 ani, poate și la 3 ani. M-am crescut de mic. Și poate în momente în viața mea când am momente când zic, oare chiar a fost bunicul meu? Oare chiar a fost bunicul meu? Acum am o bunică de 82 de ani, Domnul să mie cuvânteze și ea pocăită și așa. La fel, n-am timp, aici în străinătate, suntem departe de toți. 3 ani trece viața. Ascultați-mă, după ce muriți, singurul care o să-și aducă aminte de voi și este Dumnezeu. Dacă spune nepoții mei, de bunul, de străbunică sau, nici nu curioși, nu interesează, că e o altă generație. Pentru ei, el nu mai există. Pentru strănepoții mei, pentru strănepoți și așa mai departe, eu nu se mai exist. Dar atenție, când nu o să mai existăm pentru oameni, o să existăm pentru Dumnezeu. Când oamenii o să ne uite, când oamenii nici măcar cimitirul nu o să ne mai viziteze. Ne vizitează Dumnezeu în cer. Vom sta cu El în cer. Acolo unde lacrimi nu o să mai fie, nu o să mai plângi, frate, ca aici pe pământ. Problema nu o să mai fie. O să fie într-o continuă fericire. Să mergați în picioare coșul lui Dumnezeu, timpul este înaintat. Și aș vrea să ne rugăm, Doamne, adu-ți aminte de mine și de mine, Doamne, pentru că am și o nevoie de mântuire. Am și o nevoie de Tine. Am înțeles un lucru. Moartea nu ne întreabă când trebuie să plecăm. Dacă ar fi așa, toți ar muri pe așa, pe la vreo 200 de ani, 300 de ani. Toți vrem să trăim cât mai mult. Și eu mă întreb, nu știu pentru ce. Numai suferință, nu? Durere, boală, probleme, ăla bolnavă, aia bolnavă, fel și fel de lucruri. Nu mai știu cum trebuie să o iei. Pentru ce să mai trăiesc? Ascultați-mă, în cer, Iisus Hristos, Domnul, ne va da o răsplată. Și în cer, Iisus Hristos, Domnul, ne va răsplăti pentru veșnicie. Acolo vom fi cu El, cu Domnul nostru. Lacrimi nu vom mai fi. Nu vom mai plânge, nu vom mai suferi. Acolo în cer o să fim împliniți. Aia înseamnă adevărata împlinire în Hristos Domnul. Scopul nostru este nu să fim bine aici pe pământ și după ce ne pocăim, ci să fim în cer cu Dumnezeu. Simplu. Și cum am spus, oricât ești de tare și ești de puternic, într-o zi, unii oameni ar da orice ar da să mai aibă viață și zile și gata, nu mai au. Noi vrem să ne pocăim și să spunem, Doamne, când vrei să ne iei, să fim gata, să murim bucuroși. Alți oameni, despre ea n-am spus, sunt unii oameni care atunci când mor zâmbesc. Zâmbesc, am auzit oameni care zâmbeau, se bucurau. Nu aveau nicio teamă. Și de ce? Pentru că când vine însuși Îngerul Domnului să te ia, să-ți ia sufletul, ce teamă să ai? Tu știi un lucru, tu mergi la Domnul. Când un om care se luptă pentru neprihănire și se luptă pentru o viață veșnică, el nu are teamă de moarte și nici de nimic. El se bucură. Doamne, adu vremea aceea, zic unii. Bătrânii care se roagă, Doamne, nu mai vă dora să mor. Păi de ce? Vreau să merg cu Domnul meu. Aia spune și bunica mea. Vreau să merg la Domnul. M-am săturat de așa mulți ani pe pământul ăsta. Nu m-a durere. Vreau să merg la Domnul. Dar zic, voi nu vă gândiți că în spate rămâne o durere. Lasă că o fi un an, doi, după aceea vă trece. Ăsta e adevărul. Iisus nu te uită niciodată.
Nu uita lucrul ăsta. Intrăm în rugăciune. Amin.